Salutare, prieteni! Continuăm proiectul Luxemburg, iar în videoul de astăzi o să arăt cum se instalează arborele cotit pe un bloc motor de Skoda 105. Totuși, vă recomand înainte de a începe un astfel de proiect să vă uitați și peste anumite manuale de reparație, cum este cel Haines, în care sunt descriși toți pașii necesari pentru a recondiționa un motor. În primul rând, aș vrea să subliniez că Mark a făcut o treabă extraordinară în a curăța blocul motor. Iar în tot acest timp, am reușit să cumpăr toate piesele necesare pentru recondiționarea motorului. Cel mai important este că a venit și arborele cotit de la rectificat, acesta fiind rectificat la cota 1. Este foarte important să folosiți pe cât posibil doar piese noi, totuși dacă anumite piese nu pot fi înlocuite, acestea trebuie să fie curățate extrem de bine și să respecte parametrii dați de către fabricant, dar și să folosiți ulei în abundență pentru gresarea fiecarei componente. Verificați pe cât posibil, de cel puțin 2 ori fiecare suprafața blocului motor dacă este perfect curată sau perfect plană. Și asigurați-vă că folosiți de fiecare dată mănuși noi, cârpe curate, dar și ulei din abundență. Încep prin a agresa cu ulei zonele în care o să fie instalați cuzineții de palier. După instalarea lor pe poziție, urmează gresarea lor. Urmând aceeași procedură și pentru capacele de palier. Iar după gresarea cuzineților, urmează o gresare generoasă și a arborelui. Înainte de a instala arborele pe poziție, trebuie instalat cuzinetul axial interior, care nou are o valoare de 1,5 mm. Instalarea acestuia se face cu aceste șanțuri îndreptate către arbore. Urmează instalarea arborului și gresăm din nou generos jurnalele de palier. Înainte de a instala capacele de palier, verificați numerotarea acestora și asigurați-vă că cuzinetul interior axial este instalat corespunzător. Pasul următor, instalarea siguranților, dar și a piulițelor pentru strângerea arborelui. Înainte de strângere, verificați dacă arborele se mișcă ușor. Cuplul de strângere dat de către fabricant este de 40-45 de Nm. Încep prin a strânge în primă fază toate șuruburile cu o cheie dinamometrică la 30 de Nm. Ulterior schimb valoarea la 40 de Nm. Și verific din nou dacă motorul se învârte ușor și rotund înainte de a strânge pentru ultima dată capacele de palier la 45 de Nm. Mai ți-ai dat un pic mare, rog. 45 văd că și-a rămas. Ultimul pas este să ne asigurăm că toate siguranțele sunt instalate corect și să vă mulțumesc pentru vizionare.